Salut băieții, bine v-am găsit la un nou videoclip de pe acest canal și în acest videoclip vreau să vă arăt cum să băgați o mașină atunci pe serverul dumneavoastră de 5M. Bun, aici vreau să bag acum The Baby Car. Aici nu băgați în seama asta cu Instinct Raw pentru că este serverul meu. Bun, mergeți, faceți un folder nou, țineți minte să aibă spații. Faceți un folder stream, trebuie să aveți-o pe nivel, instalați de pe Google, porniți de unde aveți voi serverul, eu deja l-am pornit, dați unde aveți voi mașina, dați la TLC și o să vi se aprindă cu pe nivel, dar trebuie să selectați unde aveți dumneavoastră 5M și na. Aprindeți edit mod. Și aici, așa, aveți asta, așa, copiați asta și le trageți aici. Bun. După aia vă duceți aici, vehicle. După aia copiați toate astea și le băgați în stream. Bun. Deci asta se numește car. Stai să văd. Car hâi. Și asta n-am băgat iar. Deci avem așa. Car hit of, car high hit of. Bun. Asta la tata, nu? Bun, puteți să stingeți. Puteți să stingeți cu totul pe nivel, pentru că ați făcut. Asta de unde am instalat eu. Am vrut să bag un cart. L-am băgat adon, dar n-a fost ce a trebuit, dar l-am lăsat acolo. Ok. Acum porniți unde aveți dumneavoastră serverul. Stați să iau și de la început. Asta puteți să închideți. Eu sunt acum cu niște băieți pe Discord și na. Uitați. Dau și eu pe Tifon. Dacă toți sunt pe Tifon. Bun. Faceți unde aveți dumneavoastră serverul. Eu o să și eu testez pe serverul meu. Faceți unde aveți voi mașini, unde le băgați dumneavoastră. Eu am resurs, spec și pack mașini. Bun. Eu așa le bag. Dacă voi aveți așa, trageți ăsta direct. Dar nu l-am așa. Aici la stream eu bag asta. Așa. Care se numește car. Să copiez asta. Să bag. Bun. Asta nu mai vă interesează aici. Puteți să ieșiți. Puteți. Asta mi se pare că puteți să o ștergeți, da. Duceți la data și vedeți și aici așa. Mi arată așa. Voi le băgați cum vreți voi. Eu acum stați așa, da. The Baby Car și o trag aici. Ok. Porniți example. Eu să pornesc din nou ca să vedeți. Admin. Eu trebuie să vă conectați baza de date, care este foarte simplu. Dacă vreți tutorial, o să vă arăt în alt videoclip. Și să-mi ziceți dacă mai vreți 5M să vă arăt cum să scriptați, etc. Bun, așteptăm să deschide serverul. Până atunci pornim și noi 5M-ul. Scuzați că fac, dar sunt răcit, așa. The fuck. Bun, s-a aprins. Ne conectăm. Nu sunt sigur dacă am făcut bine. Dar dacă nu e bine băgată mașina sau nu e bună și nu merge și că eu deja am băgat una, dar nu știu acum. Ia să vedem. Bagă. Loading screen nu e de pe net, deci deaba încerca să-l găsiți. Am făcut un băiat bun, dăm capa, vin. Spawn V, ia. Uitați, și-am băgat mașina de Baby Car. Aici vedeți, după cum vedeți, am băgat mașina. Deci așa băgați o mașină addon. Eu am băgat, uitați, de Baby Car. Și nu știu, e foarte șmecheră, mie îmi place. Vedeți aici și da, puteți să băgați și mașini vreți. Haideți să vă arăt și eu cartonul la care l-am băgat. De v-am zis eu că nu era la bun. Deci TV. Așa, admin. Cartă 3. Uitați, ăsta nu era bun. Că am vrut să bag căruciorul ăla.
Așa, și am mai băgat și cartul ăsta de poliție. Cart poliție. Bun, așa. Și ca să băgați în showroom, o să vă arăt în alt videoclip. Asta a fost doar cum să băgați mașini showroom. Bun, deci le băgați așa, puteți să le dați la etichete sau să faceți cum vreți voi. Și dacă vreți să vă arăt cum să băgați o mașină care nu este nici replace și nici add-on, să-mi scrieți. Eu acum o să vă arăt cum, ce mașină am băgat. N-am scris bine, stați puțin să o copiez de aici. Resource, pack mașini, data. Mașina mea o cheamă fix ca aici. Yakuza. Așa, Yakuza. Vedeți, e asta. Eu nu știu cum prea se scrie. La asta mereu m-am întrebat cum se scrie și asta e mașina. Dacă vreți download, o să vi-l bag în videoclipul următor. Asta e mașina și da. Dacă vreți mai multe, nu uitați să dați un mesaj pe Discord. Vezi Discordul în descriere. Deci, da. Serverul, dacă vă întrebați dacă îl vând, dar pe 30 de euro. Pentru că e un server, adică, da. Avem, o să vă arăt ce avem pe el. Joburi ilegale, dați aici sunt joburile, stați așa să vă arăt. Waypoint și avem traficantul de arme, bravo, că pe mine mă dă la traficant de arme. Bun, și avem jobul de da, nu pot să zic că poate îmi dă just ăsta. Și da, sau poate se uită copii mai mici așa. Deci, da, sper că v-am ajutat cu acest videoclip. Și da, dați, haideți să mai băgăm o dată să nu ziceți că dați, că îl văd, car. Și am băgat-o. Bun, deci după cum vedeți, a mers. Dacă vreți să mai vă ajut cu ceva la 5 in scripting, să-mi dați un mesaj. Salut, ne vedem în videoclipul următor.